De ce merg în biserică, dar mă chinuie dracii? Efortul cel mai mare trebuie depus pentru a birui păcatul. Trebuie să depunem efort pentru a ne umple de cuvântul lui Dumnezeu. Suntem ceea ce ne umple. Cel mai trist este așa cum spune pastorul Stanislav, când biserica merge în direcția greșită. Trebuie să rămânem în cuvânt, să dorim laptele duhovnicesc care prin el să creștem spre mântuire. Ce este laptele duhovnicesc? Iar noi trebuie să mâncăm acest lapte, ca dracii să nu scoată din biserică și noi să fim mântuiți, să facem eforturi, să ne supunem cuvântului lui Dumnezeu, să ne smerim, să fim concentrați asupra cuvântului lui Dumnezeu și să acordăm timp cuvântului. Cu Dumnezeu putem fi cei mai fericiți. Practic, în biserică trebuie să avem pace și să nu fie chinuri. Pentru aceasta trebuie să înțelegem că cuvântul este o realitate. Problema este că biserica stă în iluzie în loc să stea în cuvânt. Amin. Dacă vrei să faci parte și tu din Biserica Cuvântului Dumnezeu, contactează-mă. Fiți binecuvântați!